O vezi pe femeia asta, ei, dacă spun a fi recunoscut treaba asta, nu o să știu niciodată cum mă cheamă realmente. Nu o să știu niciodată care sunt toate datele mele, de exemplu datele nașterii mele. Spun imediat. Bine, stai puțin. Spun altceva, trec la Franța, te urăsc enorm și am bănuit treaba asta. De la franceze se va în felul următor. Afacerile tipice acolo realizate în Franța foarte mult și pe aici, de exemplu, ambasada franceză. Uite, stai să vezi, fii atent aici, uite, acum cum la Franța. Nu am să ascund nimic. Uite aici, de a fi o femeie, o nebună. Îmi dă să mănânc, știu să gătesc lucruri complicate. De ce? Din cauza că este David ceva legat de rusoici? Nu am treabă, de multe ori nu cobor dintr-o lăpă. Ca să-mi dea să mănânce, știu să gătesc. O înjur direct, îi spun direct ce că o urăsc. Am văzut la 33 ani, trec mea la Franța. Asta a avut afaceri, vă spun eu. Se cheamă afaceri de pus, asemănător. De exemplu, o vezi pe fata asta, va purta și ochelari și coloritul ăsta. Fata asta este, îi face Marte, va fi nepoata lui asta, o vezi pe asta. Asta este boltoasa, asta este întârșeală. E, dacă spun că o până la cap. Hai cu mine să fie așa. Da, repede, da. repede, grăbește. Cunoscută, grăbește. metodul noastră, să o te bucuri, vezi pe 49. Spun eu imediat. Vezi pe 49, agenția presă, Ager Press. Aici, București, este sărbătoarea legală oficială. Mai are mult povestea? Este sărbătoarea legală oficială a Cred că e un roman. Deci, mai sigur. Grijă, pleacă de aici, ăsta a fugit în străinătate. Îl calc cu câine. Am mers kilometri, tot n-am dus. Tot avem câte ceva, nu am cetățenie română, am toate semnăturile, toate aprobările, nu am nici apucat să arăt, să se bun la cap.